Ia, hai să ne uităm la Bico acolo, cum ne filmează. Da. Spunem tort! Să vină tortul! Să vină tortul băiatului! Da? Dar are? Nu, Nimeni n-are voie să plângă, nu mai cânta la mulți ani, spune numai atâta. mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani, pam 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 pam, mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Rareș, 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 rareș. Aici, stai așa, iar Rareș, de aici, ia tatico, tati, hai lingurița. Hai lingurița, să ai tu tortul ăsta cu lingurița. Pune-l în picioare cu masa acolo în funduleț, fără să bași picioarele în tort. Ia, mami! Dar mai aproape, wow. Da, tati, ia. Ia să tai tortulețul, hai ia să tai tortulețul tu cu mine, da? Hai ia tortulețul, hai. Să ia tortulețul, hai să tai tortul, tati, hai. Hai, taticule, hai, așa, așa, opa! Hai, taticule. Lasă-mă Pia să pună mâna. Mă lasă Pia să pună mâna. Lasă-l de el. Hai, taticule. Bă, dar uite, vezi că mănâncă panterat, nu bagă totodată. Hai, scoate, mai merge. E perfect. E și uns pe față. Hai. Lasă-l acolo, Eu m-am hotărât să bag mâna. lasă acolo să bagă mâna. Așa. Așa. Și ce-ți mai dori? O florică? Aaa, asta putea să văd. Mă, nu camera tu. Dar eu nu pot fără ochelari, mamă, degeaba. Ți-a ajunge, tati? Hai, bagă în gurița acum. Ca să-mi vezi el. Ce o ți doreacă? Hai, ține-o tu. Da, trebuie să filmează pe el acolo. O postează pe el acolo. Rari, Rareș, Rareș? Rareș. Ce-ai făcut, tăticule? Ia. Ce-ai făcut, tăticule, acolo tu? Ce să modelezi acolo? Asta e bucurie, că ce-ai mișorat ea. Abia asta e tort. Hai, bagă la guriță. Bagă mor feta de acolo. Bagă la guriță. Liniștește, lasă-l să liniștește. E primul lui tort pe care El modelează. Dacă el E modelează. și recordul la mânățile lui. Ba da, mine să da, mine ce-ai făcut, mami, pe tine? Ești ciorap. Bă, măcar porția lui Cu mână să... e făcut acolo. Eu zic că ajunge? Ce spui tu? Gândește, dă-și lângă Dă-ți deștele. merg o leacă prin tort. Dă-și lângă deștele. Hai de... Mai bine lasă. Și ciorapul smurdari. Ce ai făcut ai pandelichi? Și acum și mami. Dă-i vino suc, Eu, măcar. acum linge-l cu mâini. Vezi că tot îi murdărește. N-ai nimică. Na. Raresu. Tibi mă bata, tăticu. Tibi mă bata. Vai! Bun, și Ce-a acum... făcut? Acum du-și de unde e ăla de schimbat? Da. Vai, ce Cine? Nu a păsat pinica. Pe mânică, pe O băga mâna în gură. Îl treci deștele, lasă că... Acum filmează. Păi eu filmează acum. A, cred că e bun. Cred că e bun. Pune-l aici. Îl treci deștele. Și mâna cealaltă. Și cu și apele. Și mâna cealaltă. Îl treci deștele. Cred că e bun. Critic culinar. Ține mă fata, tati. Ține mă bulina lui. Uite și patul face flender. Foarte bine. Lasă tu face. Da, da, da. Că am completat toți pe mamă, ca să speli. Da, da. Ia ce dă din guriță. Plăscă-i, plăscă-i, plăscă-i. Papă, tăticule, papă. Papă acolo Bai, tu. cum se poate să-i dai tu la un copil să mănânci așa ceva? E făcut în casă tot. Sintetic. Dar nu e sintetic, tot e făcut în casă. Mai dai dacă e frișcă, mai de... Nu mai. Ajunge? Ajunge. Tati, la mulți ani.
La mulți ani. Să fii copil tot viața. Și 100 de 1 iunie să fie. Da. Da. Și să fii copil toată viața. Te iubim. Și voi să trăiți, să creșteți. Da. Plângi. Nu mai, hai, lasă. Tu nu plângi? Tată. Îl așteaptă tortul. Plângi Nu tortul? parte vina, vina. De unde? Așa la roșu. Haideți mă,